Și bine m-am găsit la un nou episod. Astăzi mă jucat și de Fight 3 pentru că n-am mai filmat de o grămadă de timp, pentru că n-am avut aplicațiile de film se tot opreau și na. Am schimbat piciorul și uite acum filmăm. Vom face eventul ăștia cu circarii Ninja Show și vă voi arăta o strategie care am mers la toate eventurile pe care le-am făcut până acum. Bun, pentru cască de capitolul 3 cu aceste două abilități pe ea, Shadow Affinity și Deterrence. Cu Shadow Affinity pornim cu 17% un boost de 17% de Shadow Energy și Deterrence, abilitățile noastre Shadow o să iardă bara lui de Shadow, deci damage-ul pe care îl dăm noi cu abilități Shadow îi va scădea 75% din bar. Armura de capitolul 2 cu spăr pe ea, Poison Skin și Flurry. Spărt, vă voi arăta cum funcționează asta cu spărt. Poison Skin, ăștia de la event dau o tonă de damage și ne ajută foarte mult. Dacă e o șansă de 5% ca inamic o să pierdă 100% din damage-ul dat pe care mi-a dat mie pentru 6 secunde. Și Flurry, damage-ul crește cu 20% pe orice hit dacă dăm un combo de 3 lovituri. Arma Composite Glaive cu Wolverine, șansa de 32% să primim 32% damage pentru 2 secunde cu un lovitură primită la inamic. Plac eu șansă de 14% să dau shock inamicului după un combo de 3 lovituri și Poison o șansă de 14% să cauzezi inamicului să pierdă 100% din damage-ul pe care le-am dat timp de 6 secunde. Și shurikene, eu folosesc chakramele, dar pentru strategia mea funcționează bine. Unde sunt, mă? Slabe sunt, mă, astea. Unde sunt? Astea. Needles. Voi folosi chakramele, că n-am jucat deloc cu ele, dar puteți folosiți dați needles dacă nu aveți chakrame. Bun, acum vă voi arăta cum funcționează. Am dat un match și a decolat foarte bine. Și da, o să încerc să filmez zilnic, o să încerc să văd cum, dacă pot. Și da, acest video puteți folosi și voi dacă le aveți, dar nu contează, nu trebuie să aveți armură legendară de capitolul 2, puteți să și epică. Bun, și strategia va fi următoarea. Dacă fugim de el și așa ne facem și așa ne facem și shadow-ul și îl batem din shadow abilities. Deci cancer, dacă cancer nu pot mai fi, o să fie mai mult de cancer ca atât. Nu, o dăm și pe asta, dar nu este, nu sugerez să o dați și pe aia altă. Aici am greșit. Ok, am greșit acolo. Ma. Da, nu, că dacă... Deci așa merge strategia, e una foarte simplă și cancer în același timp. Deci cu această strategie puteți face event, dar mai ușor este când este un event de Legion, că acesta se ridică un pic mai, ca un stil de luptă mai greoi. Și această strategie merge perfect împotriva lor, dar apare merge și pe ceilalți. Deci fugim de el, mai dăm câteva hituri ca să fie. Deci
lucrurile pe care le-am pe mine puteți să le aveți și la epice, nu contează. Uite, am dat și șoc. De asta folosim placul ca să dăm șoc. Folosim abilitățile astea, nu o să mai folosim acum abilitatea de armură. Da, și vrei, cred că te duci în spatele meu să-mi dai, nu? Pe asta cred că putem să batem perfect. Da, și un charge și l-am bătut perfect. Deci, mai cancer de dată nu poți fi. Cred că vom face până la Epic Card, că nu vreau să fac video așa de lung și nici memorie nu cred că mai am ca să țină. Acum primim 75 de tokene foarte bune. Epic Cardul ăsta nu știu ce va fi, dar să sperăm că e o abilitate bună, că aici mai multe abilități sunt, nu sunt arme sau armuri sau alte chestii, nu sunt numai parcuri. Bun, următorul inamic cred că este Puppet, cred că nu mai știu, că am făcut eventul ăsta de mulțime de ori și mai țin minte pe ăștia. Da, Doll Woman, nu Puppet. Aici, aoleu, da, a început foarte prost și are gheare. Nu m-am bătut cu inamic cu gheare. Dacă nu aveți poison skin, puteți să vă puneți și regen, că dau și ăștia o mulțime de damage, la fel merge. Ca să vă regenerați damage-ul. Ah, am ratat-o. Ok, am dat poison skin, e bine. Hai să o luăm. Și acum trebuie să o batem. A blocat pe toate. Hai, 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 hai. Fugi, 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 fugi. Na, n-am o chacarama. Hai să dăm asta că... A, nu, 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 nu puteți să mă bat acolo. Da, aparent. Nu știu cum am câștigat, dar am avut bulan. Deci, strategia asta merge destul de bine, dar trebuie să aveți și grijă cum o folosiți. Că bira să ne luăm bătaie aici. Deci, eu n-am avut loc cu inamici care au folosit gheare și nu le-am mai văzut de mult. Am uitat cum merg aceste gheare. Ok, am dat șoc, perfect. Deci, da, merge placul ăla, e nepomenită folositor. Folosim abilitatea pe arme. Hai să luăm și pe cea de pe armură, că avem și flurry-ul activat și dăm un pic mai mult damage. Am mai dat-o pe pad arme. Îi dăm o chacaramă. Și dăm un hit cu arma și am bătut-o perfect. Deci cum poți fi mai cancer de atât? Cum poți să fii mai cancer de atât? Și următorul video cred că va fi unul de Last Day, un nerf. Snake Charmer. Ok, your enemy doesn't deal normal damage to you. Ok, deci când îmi prinde o bucată îmi dă poison. Și fiecare bucată, dacă mai prinde o grămadă de hituri, poisonul crește. Deci, la pe trebuie să avem grijă aici. Da, încă un lucru pe care ce nu joc eu foarte bine este că țin telefonul invers. Că eu așa țin mâna pe microfon și nu mă aud mai deloc.
Dar nici nu cred că m-am auzit bine tot video ăsta. Mamă, ce era să mă uităm de acolo.